Cristi Gamer. Eu sunt Cristi Gamer și astăzi o să ne jucăm Ohio de pe Roblox. Deci, în jocul ăsta nu trebuie să faci nimic, doar să supraviețuiești. Pentru că în Ohio chiar că se întâmplă foarte multe chestii. De împușcături și alte chestii. Și aici este... Deci, nu-ți imaginezi. Hai să vedeți, dar prima dată vreau să văd ce este pe și... La nimic. Pentru că găsești mulți playeri. Ia, stați puțin. Wow. Am armatură. Asta e bună. Na. Și eu nu sunt începător pentru că uitați acolo sus în dreapta câți bani am. Da, deci nu sunt începător. Deci vă fac să vedeți cum este. Deci uite, chestiile care, uite, arată așa, uite, cu un alb așa, care clipește, atunci, uite, poți să-l iei pe asta, uite, deci, îl ai. Uitați? Și poți să găsești și arme. De jos, așa, există și să le cumperi. Vreau să găsesc niște safe-uri. Dar prima dată trebuie să iau... Vedeți cum e Ohio. Aici merg eu toată ziua, uite să-i spun la pic. La mine se zice porcelino, dar numai că pentru că este în italiană. Și hai să vă arăt și casa mea. Uite, asta e. Trebuie să dai doar 300 de astea, 300 de dolari. Da, asta e. Asta e casa mea. Deci, hai să vă prezint. Uite și astea sunt armele care playerii vin aici să cumpere și primesc bani. Deci, calculatorul ăsta poți să vezi pe telecamere și poți să vezi o mașină de jocuri de acolo. Și aceia sunt trofeele mele. Astea. Alea de aur sunt alea care m-am făcut de cele mai mult dintre ele. Deci dacă vreți să vă jucați jocul ăsta, se cheamă Ohio. Mulți am văzut că se joacă. Acum vreți să vedeți cum omor pe cineva sau eu mor? Ați văzut? Ia uite-l. Ia uite-l acolo mort. Stai că l-am omor pe ăsta. Stați? Nu, ăsta cred că mă omoară pe mine. Deci, de la începător, dacă mori și, când mori și ești începător, desigur că mor pentru că toată ziua. Chiar, uite, eu nu sunt începător și mor. Deci, ziceți-mi și mie cum este chestia asta. Îl omor. Deci începătorii cu banii îi dă doar 200. E omorât prietenul.
Vrei și tu? Vrei și tu un punct ăsta în gură? Nu vreau. Bine. Dar nu știu dacă... Da, pot să spar banca, da. Eu vreau să găsesc niște printuri de alea. Da, deci nu pot să iau, deci iau un lockpick. Ia. Aceea. Ce norocos sunt. Sper că... Nu, Nu! Nu! Asta pentru Revan să mă moară! Asta pentru Revan să mă moară! Te rog, lasă-mă în pace, urâtule! Mă ascund ca să nu mă moare. Mor. Deci acum o să mergem la baza militară. Stați puțin. Gata. Am ajuns. Deci aici este baza militară. Stați puțin dacă găsești pe aici un safe. Nu. Deci, metoda care să intri în baza militară dacă ușa asta este închisă. Poarta asta dita mai. Deci mergeți ea. După. Mergi încolo. De tot. Stai. Uite aici la tubul ăsta. Acum stați. Uite și ea. Mergeți așa. Așa. Și intri în baza militară. Așa fac eu de 1000 de ori. E 20 de bani. De dolari. Ia uitați. Vreți să vedeți ce face chestia asta? Stați puțin. Nu nimica. Uitați. Da, e de aia de fum. Nu-i nimic ceva, wow. V-a plăcut shortul ăla care am făcut eu videoul cu puzzle? Ăla chiar că a ajuns foarte viral. Păi, acum cred că are 230 de vizualizări. Stați! Nu ne trebuie neapărat să plec. Vin ăștia gang. Vin ăștia gang care mă vrea să mă moare. Plecați de aici. Și uite că îmi fură tot ce vreau eu. Nimic.
Vă aduceți aminte contul celălalt care, ăla nu mai a mers pentru că, uite, m-am jucat un joc după ceva mult timp, mi-a arătat o chestie și scria în engleză, eu nu prea înțeleg engleza și erau două butoane, care să le aleg. Am ales aia greșită și m-a dat pe nou cont. Și acum, ia uite. Foarte dezamăgitor. Ia uite un hoț în casa mea. Fugi de aici. Stai să închid și ușa. Sper că a luat printul. Gata, am închis eu ușa. Safe? Pe undeva? Ceva? Deci asta este o viață de noob. Dacă știți. Mamă, uite, asta are dita mai vilă, asta costă 1.000.000. Mai într-o bani încă puțin și fac 1.000.000. Dar numai că nu pot să iau încă. Uite, 2 vile. Și eu nici că am bani pentru asta. Nu, și tot Mona Lisa a costat atâta. Mă, dar nu în viața reală, pe jocul ăsta tot. Dar nu înțeleg de ce este așa de valoroasă Mona Lisa. Dacă vrei, vă arăt. Hai să vedeți, stați puțin. Uitați așa. Mona Lisa. 1.000.000. Și uitați acolo câți bani am eu. Uitați, stați. Deci valorează mult mai mult decât banii mei. Pe ăsta pot să cumpăr, dar e wow. Da, ăsta. Mona Lisa. Și dați un like dacă v-a plăcut videoul, pa, pa.